Răzvedenii au petrecut momente deosebite împreună cu ocazia zilelor Comunei Răzvad. Primăria Comunei Amintite s-a ocupat să le ofere localnicilor un program cultural, artistic, dar și sportiv, pentru ca toți răzvedenii, indiferent de vârstă, să se distreze de ziua lor. Oficialitățile au fost cele care au dat startul distracției la Răzvad. Bine ați venit astăzi la sărbătoarea noastră a răzvădenilor. Este o sărbătoare care nu s-a mai ținut de multă vreme aici în Comuna Răzvad, iar eu cred că noi, o comună atât de mare și frumoasă, merităm să avem o sărbătoare, merităm să ne întâlnim aici cu toții. Am aici alături în spate echipa, o parte din echipa de consilieri local și le mulțumesc că au venit în această seară. Vă rog frumos să-i aplaudați. Vreau să le mulțumesc pentru că după un lung timp aici în Comuna Răzvad lucrurile au intrat în normalitate și în Consiliul Local, în primărie, lucrurile au început să intre pe făgaș, pe drumul cel bun și să funcționeze corect. E un lucru important pentru că oamenii au înțeles dincolo de culori politice că trebuie să facem front comun pentru această comună. Înțeleg că de la 5 mai 1431 suntem atestați documentar la Răzvad și vreau să vă spun că, cred eu, pentru prima dată Răzvadului se dă locul care merită pentru o comună care aproape are 10.000 de locuitori, pentru o comună care merită o dezvoltare social-economică așa cum se cuvine să fie în secolul 21. Și vreau să vă spun că vă mulțumesc acelora care în vara anului trecut ați avut încredere în echipa pe care împreună cu domnul primar am făcut-o și v-am propus-o pentru Răzvad. Și vedeți pe scenă o parte din membrii acestei echipe și eu vreau să vă spun că toți sunt oamenii așezați, oameni gospodari și oameni care, mai presus de orice și de apartenența la o formațiune politică sau alta, au dorința de a mișca lucrurile în Răzvad. Și eu vreau să vă asigur că în Răzvad lucrurile se mișcă și se mișcă în direcția bună și foarte bună. Cea de-a doua zi de sărbătoare a fost incendiară. Artiștii renumiți au urcat pe scena din Răzvad și au ținut publicul în pași de dans și cu mâinile pe sus. Și cine face cea mai mare gălăgie? Foarte bine! Andreea Bănică a încins atmosfera la lăsarea serii. Assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai. La final, spectacolul s-a mutat pe cer.